Salut și bine ați venit pe canalul nostru de gătit Bucătărie cu Delicii. Numele meu este Inel Bogdan și astăzi vom pregăti împreună gogoși fragede cu ciocolată și cremă de vanilie. După cum vedeți forma de inimă, dragilor, le vom face perfecte pentru a surprinde persoana iubită de Sfântul Valentin sau Dragobete. Dragilor, începem prin a face aluatul de gogoși fragede cu ciocolată și cremă de vanilie, prin a pune ouăle la temperatura camerei într-un bol. Următorul pas este să adăugăm zahărul, drojdia, și mixăm. Punem făina și începem să amestecăm cu o spatulă. Dragilor, când făina s-a încorporat în aluat, ne apucăm și frământăm vreo 5 minute. În continuare acoperim cu un prosop sau cu o folie de plastic și lăsăm la dospit circa o oră sau până își dublează volumul. Dragilor, cât timp aluatul stă la dospit, ne apucăm de crema de vanilie și punem laptele într-o cratiță. Cel mai bine este să folosim lapte de 3,5% grăsime, îi va da un gust mult mai bogat. Următorul pas este să punem esența de vanilie și punem pe foc la mediu. Atenție, nu lăsa să fiarbă complet. Când a început să fiarbă pe margini, îl luăm de pe foc. Nu uitați, apăsați butonul de abonare din colțul din dreapta jos pentru a fi alături de noi la rețetele următoare. Acum luăm ouăle la temperatura camerei și separăm gălbenușurile de albușuri. Mai adăugăm zahărul și batem ouăle până acestea devin un galben deschis. În continuare, adăugăm amidonul de porumb și mixăm. Această pulbere albă extrasă din porumb este recomandată pentru folosirea în bucătărie, deoarece este foarte sănătoasă, cu un conținut de 0% de gluten și cu o pondere de 349 de calorii pe 100 de grame. Amidonul de porumb este o sursă excelentă de glucoză și adjuvant al aparatului digestiv. Următorul pas, dragii mei, este să umplem o ceșcuță cu lapte cald. Și în timp ce mixăm, turnăm puțin câte puțin peste ouă ca să le aducem la o temperatură mai apropiată de cea a laptelui din oală. Facem acest lucru ca ouăle să nu se ardă. Acum, dragilor, turnăm și restul de lapte din oală. Mixăm. În continuare, punem oala înapoi pe foc, la mediu, și amestecăm până aceasta se încheagă, după care luăm de pe foc. Următorul pas este să adăugăm untul pentru a-i da o textură mai cremoasă și mixăm. Acoperim cu o folie să nu facă crustă.
Acum, dragilor, că aluatul s-a dăspit, punem făină pe masă și ne apucăm de întins. Aluatul trebuie să fie maxim 2-3 mm. Luăm forma și ne apucăm de decupat. După care le aranjăm cu un pic de spațiu între ele. În continuare le acoperim cu folie alimentară și lăsăm la odihnit încă 12-13 minute. În continuare punem o oală sau o tigaie cu ulei la încins, la foc între mic și mediu. Acum punem gogoșile și le prăjim pe fiecare parte până acestea devin maro-aurii. Acum, dragilor, că am terminat de prăjit, punem ciocolata și crema de vanilie într-un puș. Facem o găurică în gogoașe și o umplem. Sperăm că v-a plăcut rețeta noastră, vă dorim poftă bună și nu uitați să dați abonare și like pentru a fi alături de noi în realizarea mai multor rețete.